Dreptul muncii în Germania. Salut! Lucrezi în Germania sau intenționezi să lucrezi? Cu ajutorul acestei prezentări vei dobândi mai multe cunoștințe despre contractul de muncă, respectarea obligațiilor care decurg din acesta și încetarea acestuia. Contractul de muncă. În Germania, un contract de muncă poate fi încheiat verbal sau în scris. Cu toate acestea, angajatorul trebuie să te informeze în scris cu privire la cele mai importante condiții de muncă. De exemplu, numele angajatorului sau al companiei la care ești angajat, remunerația și componentele acesteia, orele de lucru, durata contractului de muncă, dreptul la concediu, informații privind orele suplimentare și detalii privind convențiile colective care se aplică locului aferent de muncă. Atenție! Nu semna niciun document pe care nu îl înțelegi. Nu semna niciodată documente care nu au fost încă completate, în blanco. În urma unei semnături pripite pot apărea consecințe. Documente de lucru. Nu uita că după fiecare lună calendaristică trebuie să primești un fluturaj de salariu care conține informații privind impozitul plătit și contribuțiile la asigurările sociale. În fiecare an, până la sfârșitul lunii februarie, angajatorul trebuie să trimită un certificat privind impozitul pe salariu, necesar pentru declarația ta fiscală. După încetarea raporturilor de muncă, ai dreptul de a solicita o scrisoare de referință a angajatorului. Păstrează cu grijă documentele. Nu ai primit salariul? Ce e de făcut? În Germania nu există inspecția muncii. Trebuie să-ți ceri singur salariile restante la Tribunalul Litigiilor de Muncă. Pe cont propriu? Cu ajutorul unui avocat? Sau al unui sindicat? Nici poliția, nici oficiul vamal nu vor face acest lucru pentru tine. Dacă nu ți se plătește salariul integral, ia măsuri. Informează-ți angajatorul că plata nu este corectă. Încearcă să rezolvi problema pe cale amiabilă. Dacă nu există nicio perspectivă de înțelegere, ia măsuri. Sumația de plată. Pregătește o sumație de plată scrisă. În somație, întocmește o listă a sumelor exacte pe care ți le datorează angajatorul tău. Nu uita să adaugi detaliile contului tău bancar. Trimite somația prin scrisoare recomandată la adresa angajatorului. Stabilește un termen de plată de 2 săptămâni. În cazul în care cererea ta oficială eșuează, înaintează o plângere la Tribunalul Litigiilor de Muncă, în a cărui circumscripție se află sediul angajatorului tău sau în a cărui circumscripție ai lucrat. Concediere. Reacționează imediat. Concedierea este valabilă numai în scris. În conformitate cu articolul 623 din Codul Civil German, BGB, contractele de muncă pot fi reziliate numai în scris. Forma verbală sau electronică nu este permisă. Verifică perioadele de preaviz dacă sunt corecte. Noi calculăm perioadele de preaviz de la data primirii scrisorii de reziliere. Perioada standard de preaviz este de 4 săptămâni, până în a 15-a zi calendaristică sau până la sfârșitul lunii calendaristice. În timpul perioadei de probă, perioada de preaviz este de obicei de 2 săptămâni. Atenție! Acordurile de încetare și concedierea nu sunt același lucru. O concediere este o declarație unilaterală. Aceasta nu necesită semnătura celei de-a doua părți. Un acord de reziliere este un contract reciproc. Asigură-te de ceea ce este stipulat în acordul de încetare înainte de a-l semna. Și nu uita că un acord de încetare poate duce la un posibil blocaj la Agenția Forțelor de Muncă. Nu uita de termenele scurte în cazul în care primești o concediere. Ai 3 zile pentru a te înregistra la Agenția Forțelor de Muncă ca persoană în căutarea unui loc de muncă. De asemenea, ai 3 săptămâni
pentru a depune o plângere la Tribunalul Muncii. Poți acționa împotriva concedierii nejustificate sau incorecte, inclusiv a concedierii verbale. Protecția împotriva concedierii. Dacă lucrezi mai mult de 6 luni într-o companie cu mai mult de 10 angajați, se aplică legea privind protecția împotriva concedierii. În acest caz, angajatorul poate să te concedieze numai dacă există un motiv în acest sens. Motivele concedierii care sunt permise în temeiul legii privind protecția împotriva concedierii sunt personale, mai exact, înseamnă că scopul contractului de muncă nu mai poate fi atins pe termen lung din cauza caracteristicilor și abilităților personale. De exemplu, boala cauzată de consumul de alcool, incapacitatea de a lucra ca urmare a unei pedepse cu închisoarea, pierderea permisului de conducere, performanțe slabe și așa mai departe. Comportamentale, legate de obligațiile din contractul de muncă, precum absențe nejustificate, întârzieri repetate, utilizare privată a internetului în pofida unei interdicții, etc. Sau operaționale, în cazul în care întreprinderea nu mai poate oferi suficiente locuri de muncă, de exemplu, profit insuficient, restructurarea întreprinderii și așa mai departe. În plus, față de protecția generală împotriva concedierii în temeiul legii privind protecția împotriva concedierii, există o protecție specială împotriva concedierii pentru anumite grupuri de persoane. De exemplu, femei însărcinate, părinți aflați în concediu pentru creșterea copilului sau persoane cu handicap grav. În aceste cazuri, angajatorul are nevoie de aprobarea unei instituții externe speciale pentru a verifica legalitatea concedierii. Vă consiliem cu drag la telefon, pe e-mail, de asemenea ne găsiți și pe Facebook. Consilierea este anonimă, gratuită și confidențială. Puteți găsi datele de contact în descrierea prezentării. Centrele noastre de consiliere se găsesc pe hartă. Suntem în Berlin, Grünheide, Kiel, Erfurt, Oldenburg, Reda-Wiedenbrück, Dortmund, Frankfurt pe Main, Mannheim, Nuremberg, Stuttgart, München și Freiburg. Mulțumim pentru atenție!